Ascultați partea a doua a interviului Povestea unui cântec cu Michi de la Cristocentric. Adam se întâlnea cu Dumnezeu în grădină și Dumnezeu îl direcționa. Dar se pare că atunci când Adam și Eva au neglijat porunca lui Dumnezeu și au păcătuit, în ziua aceea nu știu dacă s-au întâlnit cu Domnul. Pentru că Domnul, când a strigat după Adam, el deja nu mai era. Și noi avem nevoie să ne aliniem inima. Avem nevoie să ne aliniem gândurile. Și asta se întâmplă în prezența lui Dumnezeu. Și Dumnezeu ne-a lăsat calea asta închinării. Da, Iisus Hristos este calea, ne dă oportunitatea să intrăm în prezența lui Dumnezeu, dar noi nu putem să intrăm în prezența lui Dumnezeu fără să avem o atitudine de smerenie, de închinare. Așa zice și rugăciunea Tatăl nostru. Da. Nu începe cu Doamne, dă-mi. Da. De asta poate și de multe ori nu începem greșit. De multe ori cumva zâmbesc așa când auzim repede rugăciuni care și noi poate le facem. Doamne, ajută-mă, Doamne, dă-mi, Doamne, fii cu mine, fără să-L onorăm mai întâi. Mai întâi onorează-L și apoi vorbește despre nevoile tale. Pentru că când mergi la împărat, mergi cu ținuta care trebuie, cu hainele primite de la el, și mergi cu atitudinea care trebuie. Noi acum ne-am obișnuit și mergem cu mâinile goale, dar de multe ori mergem și cu inima goală. Nu mai trebuie să aducem jertfe fizice, dar inima noastră trebuie să fie pregătită. Și asta e lauda și închinarea. Și sunt multe alte lucruri care s-au întâmplat în laudă, dar astea sunt așa mai personale. Da. Am văzut oameni care au fost vindecați în timpul laudei și închinării. Sunt oameni care s-au ridicat din scaunul cu rotile, lăudând pe Dumnezeu, și-au ridicat întâi mâinile și apoi s-au ridicat cu totul. Oameni care l-au primit pe Dumnezeu în timpul închinării, care n-a trebuit nimeni să evangelizeze. Țin minte că am fost într-o situație în care am fost la evangelizare și noi eram mai mulți ca cei din sală. Pentru că erau în Serbia, la niște comunități de români, și am avut vreo 3 programe într-o zi. Împreună cu echipa, și între programe am fost la un sat foarte mic, unde erau doar câțiva români. Și din aceia puțini români au venit foarte puțini. Iar noi, în dorința asta de a sluji, am instalat boxele ca și cum ar fi fost, eu știu, sute de oameni prezenți. Da. Și am zis, nu-i nimic. Și dacă nu-i nimeni, noi totul să lăudăm pe Dumnezeu în locul acesta și o să strigăm numele Lui. Și așa am făcut. Și în sală erau 5 persoane și 2 copilași, foarte mici, că unul era în cărucior. Deci, practic, 5 adulți. Da. În afară de noi, echipa de slujire care eram acolo. Și în timp ce ne închinam, dar noi eram tare fericiți, că nu era nicio piedică, era gol. Eram așa de fericiți. Iar în timpul închinării, și chiar știu că cântam Aleluia! Și noi eram fericiți. Și cei ce erau cu noi plângeau că era prezența lui Dumnezeu acolo. Și la un moment dat, noi cum eram cu ochii închiși, așa ne închinăm noi, că nu mai vedem pe nimeni. Vine un bărbat, undeva la 30 ceva de ani, foarte bine făcut, plângând, și vine spre noi, în față, și îl bate pe umăr, așa foarte grăbit, pe conducătorul bisericii de acolo. Și zice, vreau să mă pocăiesc. Eu nu știu ce se întâmplă, dar eu trebuie să mă întorc la Dumnezeu, dar acum. Wow. N-a trebuit nimeni să-i predice, n-a trebuit nimeni să-l convingă. Și s-au predat 2 persoane din 5, care cred că 1 sau 2 erau deja credincioase. Deci un seceriș mare, având în vedere cât la sută s-au întors de acolo. Și nu poți ști unde te trimite Dumnezeu și va atinge pe cineva în prezența Lui. Noi doar am deschis poarta. Și au fost multe momente, chiar am fost în Danemarca weekendul trecut și după timpul de închinare și am avut acolo o conferință. Culmea era o conferință de doamne, de femei, și au venit și câțiva dintre soți ca să aducă doamnele la biserică. Și la final, când am zis că dacă cineva are nevoie de rugăciune sau
vrea să se dedice Domnului, să vină în față. Și culmea, n-a venit nicio soră, nicio femeie, dar a venit un bărbat. Wow. Și bărbatul acela a plâns înainte lui Dumnezeu și a zis, aveam de gând să-mi părăsesc familia și mi-a arătat biletul de avion. Aveam de gând să-mi părăsesc familia și aveam de gând să-L părăsesc pe Dumnezeu definitiv. Și a plâns înaintea Domnului teribil, ca un copil, un om de 50 de ani, un om care avea deja copii și nepoți. Și el a mers în direcția de evangelizare, pentru că ne-am gândit că oricum toți sunt credincioși deja. Dar prezența lui Dumnezeu te convinge, îți aliniază mintea, exact ce spuneam mai devreme. Așa multe experiențe, asta a fost așa foarte fresh și chiar ne uimeam. Am zis, Doamne, Tu ne trimiți și pentru un om, că așa zice Domnul, Dumnezeu pentru un om dă popoare și așa ne încurajează Dumnezeu prin ceea ce lucrează. Asta, cine de fapt se pune în slujba asta lui Dumnezeu să cânte pentru El, de fapt nu e o muzică, ci e o cale prin care Dumnezeu se poate manifesta. E o cale prin care Dumnezeu poate chema la El, poate să vorbească inimilor noastre a tuturor, că toți avem nevoie. Un fel de portavoce așa puternică a Domnului. Aleluia! Aleluia! Pentru că rubrica noastră se cheamă Povestea unui cântec, aș vrea să ne povestești puțin despre melodia bine cunoscută Jehova Nisi. Titlul este destul de puternic, știm că înseamnă Dumnezeu, steagul meu, dar așa este. Aș vrea să ne spui tu mai multe. Cântecul a fost compus de Ile, sora mea mai mică, are un dar binecuvântat de Domnul să compună. Și când l-a compus, chiar mi-a zis, l-am scris dintr-una. N-a fost un cântec forțat, care hai să ne punem la pian să compunem un cântec. Dumnezeu l-a dat așa, de la un cap la altul, cu strofe, cu tot ce trebuie. Asta e har, asta e har, wow, că și eu mă uimesc. Și la bază, clar, e cuvântul lui Dumnezeu și e promisiunea lui Dumnezeu că dacă îl ridici pe el deasupra ta, ca un steag, el va avea grijă de tine. Din ce știu, singurul loc în care scrie despre Jehova Nisi, adică Dumnezeu steagul meu, sau prima dată când se rostește ideea asta de Dumnezeu steagul, e în bătălia care a avut-o poporul Israel cu Amalek. Iar Moise, cunoaștem istoria, mi se pare așa grandios, Moise stătea cu mâinile ridicate, arătând că Dumnezeu e deasupra și cumva luptând la nivel de spirit, la nivel de luptă spirituală, ceea ce privește bătălia fizică, de fapt era câștigată în văzduh. Și faptul că ridica mâinile e un semn și de dependență și de autoritate în același timp, pentru că el era trimisul lui Dumnezeu pentru a duce războaiele. Și e prima dată când auzim formula asta de Dumnezeu steagul, Dumnezeu deasupra. Și cred că trebuie să învățăm, de fapt, de la Moise, de la poporul evreu, cum se câștigă bătăliile. Bătăliile se câștigă cu mâinile ridicate spre cer. Glorios, cu noi e Domnul cel puternic.
dependența noastră de El. Și da, nu e un cântec care să-l cânți doar pentru că e, eu știu, un cântec care hai să-l cântăm cu toții, sau care e ritmat și îți place. Da, și trebuie să, atunci când îl cântăm, și asta e în inima noastră, e faptul că avem un Dumnezeu care luptă pentru noi. Avem un Dumnezeu care, dacă îl chem, El va veni în ajutor. Și de aceea și proclamăm că Tu ești bun și mâinile spre Tine, iar Tu îmi vii în ajutor. Cred că asta și spune prima strofă: când ești cu mine, nimic nu-mi stă împotrivă. Dar asta e o declarație care trebuie să ne o asumăm, n-a fi dependenți de Dumnezeu. De multe ori ne e greu să fim dependenți de Dumnezeu. Da. Ideal e să îl chemăm pe Dumnezeu atunci când noi nu mai avem soluții. Dar Dumnezeu vrea să facem din El prima noastră alegere când e vorba de a-L chema. Și cred că și de asta pierdem multe ori bătăliile. Da. Ne luptăm, noi nu mai putem și la final zicem, hai să ne rugăm. Da. Și da, dacă învățăm lecția asta de la Moise și de la cei care au trecut prin toate luptele astea, dacă învățăm lecția, nu trecem prin atâtea înfrângeri. Cred că asta a vrut Dumnezeu să ne învețe prin cântecul ăsta, care e de la El, nu e de la noi. Să umblăm în victoria Lui, nu a noastră. Să-i chemăm nu Lui și nu pe al nostru când avem, sau să chemăm un vecin sau părinții sau neamurile sau frații să ne ajute întâi, ci prima dată să chemăm ajutorul lui Dumnezeu și El să ne învețe metoda corectă prin care să câștigăm bătăliile. Da, a fost câștigată prin oameni bătălia, dar Dumnezeu a dat puterea și abilitatea de a câștiga bătălia. Pare așa fantastic să ai pe cineva așa mare în ajutorul tău, să-L ai pe Dumnezeu în ajutorul tău. Nu știu cum se descurcă cei care nu-L au pe Dumnezeu sau nu-L cheamă pe Dumnezeu, pentru că te epuizezi și ajungi de fapt să fii tot în bătălie fără să reușești să treci dincolo. Că Dumnezeu dă soluții dincolo de ceea ce noi vedem cu ochii. Cred că asta vrea Dumnezeu să ne învețe, să-i strigăm numele, să-L punem pe El întâi peste toate lucrurile. Și apoi se aliniază și celelalte. Dacă ai un sfat pentru cei care vor să cânte pentru Dumnezeu, și aș vrea să subliniez acest lucru pentru Dumnezeu, pentru că suntem într-o lume în care nu chiar toată lumea vrea să cânte pentru Dumnezeu, deși se pune acest accent, dar totuși mulți vor și faimă și să fie cunoscuți, mai ales mulți din tineri, și am vrea să dai tu un sfat pentru cei care vor să cânte și... e un lucru ce mă onorează. Dacă cineva poate să primească un sfat bun de la mine, ca om care slujesc, dar sunt așa de simplă. Consider că toți cei care cântăm, și dacă cineva vrea să cânte, să-L cunoască bine pe cel despre care cântă. Pentru că cu cât îl vom cunoaște mai mult pe cel despre care cântăm, cu atât îl vom exprima mai bine prin cântecele noastre. Adică nu te poți închina și nu poți cânta despre un Dumnezeu pe care nu-L cunoști și să aștepți să se întâmple ceva în timpul cântării tale. Primul pas în închinare, indiferent că e prin cântare sau prin alte moduri de închinare, este să-L cunoști pe El. Pentru că altcumva nu putem să-L exprimăm corect. Oricum suntem așa de mici când e vorba în a-L descrie pe Dumnezeu și de a-L arăta oamenilor pe Dumnezeu prin cântările noastre, prin slujirea noastră. Dar dacă nu-L cunoaștem deloc, atunci primul pas și cel mai important pas e atunci când cântăm, e în primul rând să-i dăm Lui cântarea noastră, să-i dăm Lui lauda noastră, să nu o facem pentru altceva, cu gândul ca oamenii să ne asculte. Adică primul care ți aude lauda și cântarea este Dumnezeu, pentru El e lauda. Altfel devenim luciferici, devenim și ca cel care a fost gonit din cer. Și, de fapt, asta vrea și diavolul să facă, să ne inducă într-o zonă în care să ne pese mai mult de auditoriu decât de cel despre care cântăm. Știu că sună așa foarte matematic, adică
nu mai ai ce face. Deci nu există altă soluție decât să-i dai lui Dumnezeu toată gloria și El va veni, după cum ziceam mai devreme, și va schimba atmosfera și va face cu adevărat cântarea ta să aibă impact. Și de aceea e important ca fiecare slujitor, fiecare cântăreț să aibă și o profunzime în a-L cunoaște pe Dumnezeu din Scripturi, să studieze despre Dumnezeu, să-și umple inima cu Dumnezeu. Că apoi când te duci cu inima plină, să poți să dai ceva adunării, adică să ai ceva de turnat. Că noi suntem ființe care dăruim închinare, dar închinarea e un dar înainte de Dumnezeu, o jertfă. Și dacă tu, de fapt, ai doar o cântare de pe buze, tu n-ai ce să pui. Ești cu mâinile goale și cu inima goală, cum spuneam mai devreme. Și ăsta e sfatul care cred că în orice biserică, în orice loc ai merge, va avea impact dacă tu îl vei promova pe Dumnezeu din adâncul inimii. Adică o închinare, cum zice Iisus, femeii samaritence, da, în vremurile acestea pe care noi le trăim, oamenii se vor închina în duh și în adevăr, că despre noi vorbea. Adică închină-te din inimă, nu doar cu buzele, nu doar cu o atitudine de închinare. Poți să ridici mâinile, poți să închizi ochii, dar asta nu înseamnă închinare. Închinarea vine din felul în care tu îl vezi pe Dumnezeu. Când cânți ce mare ești, trebuie să te uiască, să-ți facă ființa să se plece. Pentru că asta fac cei 24 de bătrâni, da? Se prosternă înaintea lui Dumnezeu și strigă sfânt și nu se plictisesc pentru că sunt focalizați pe Dumnezeu. Adică focusul nostru, ca și cântăreți, dacă e să o luăm așa, ca și cei care folosesc corzile vocale ca să slujească, focusul nostru nu trebuie să fie nici pe glasul nostru, nici pe partea instrumentală, astea sunt doar roți ajutătoare, ci pe cel căruia îl slujim și despre care cântăm. Și atunci, da, Dumnezeu va face ca cântarea noastră cu adevărat să ducă acel ceva despre care vorbeam mai devreme, să-ți alinieze, să-ți alinieze sufletul, să se întoarcă oamenii la Dumnezeu, să fie vindecați în timpul închinării, să fie restaurați, să primească bucurie. Asta se întâmplă când cu adevărat inima noastră e aliniată. Și da, e foarte, foarte important și nu neglijăm deloc nevoia de a fi excelenți. Să ne ajute Dumnezeu pe toți, să fim cât mai profesionali, să-L onorăm pe Dumnezeu și din punctul acesta de vedere. Să ne facem bine temele, să ne facem partea noastră, să venim pregătiți, să învățăm ce avem de învățat, să ne învățăm cântările, să facem repetiții, să învățăm muzică, mai ales partea instrumentală, e foarte important, că dacă ești dezacordat sau nu merge ceva bine, deja nimeni nu mai poate să închine, pentru că e o problemă acolo și se taie închinarea din pricina defectelor auditive, ca să zic așa, că nu-ți mai vine. Atunci e de datoria noastră, ca și cântăreți, ca și închinători, să ne pregătim bine temele, să nu neglijăm partea noastră. Dar asta e ca să ajuți ca în prezența lui Dumnezeu să poată coborî ușor, pentru că de fapt noi nu mai putem să ne închinăm. E o piedică în închinare când îți fluieră microfonul, când partea tehnică nu merge bine, când ceva nu se aliniază, când e în dezacord, ca să zic, că nu cântă toți împreună. Dar asta e doar, cum ziceam, e măgărușul. Ținta e Hristos. Și atunci, da, și noi cu echipa facem repetiții, ne adunăm, ne sfătuim, ne corectăm dacă trebuie să ne corectăm unii pe alții, fără să ne supărăm, dar ținta e ca Dumnezeu să coboare. Și da, dacă cineva vrea să cânte și are altă țintă, e musai să schimbe viziunea cu privire la ceea ce vrea să facă. Pentru că Dumnezeu, de fapt, n-are nicio plăcere să mai aibă un Lucifer în preajmă. Pentru că mândria asta de a fi în față poate să fie o cădere. Mai bine să nu te duci. Dacă știi că vrei tu să fii înălțat, mai bine nu te urca niciodată pe un podium, să nu te duci niciodată la microfon.
Încă e mai ferice de noi să stăm în băncuță. Eu n-am vrut să stau în față, că am fost și sunt încă un om, ca om sunt super retras și timid, dar Dumnezeu te scoate înainte când știe că tu de fapt nu vrei să iei gloria. Când știe Dumnezeu că tu o să iei gloria, mai bine să nu te duci. Și e un sfat așa ca de la un om care am trecut prin tot felul de etape. Sunt oameni care zic, wow, ce fain, și încep să zică tot felul de laude și atunci când primești un cuvânt de apreciere, treaba noastră ca și cântăreți e să dăm spre El lauda și să zicem, Domnul este vrednic, Domnul e bun, El e singurul care merită gloria. Pentru că umerii noștri nu sunt făcuți să poarte glorie și lauri. Noi suntem făcuți să purtăm pe Domnul pe spatele nostru ca și măgărușul, atât. Nimic mai mult. Uite, cum atât mă iau de imaginea asta, pentru că deja am spus-o. Și asta am învățat noi de-a lungul timpului. Rămâi un om simplu. Nu ne dăm pe noi ca exemplu, îl dăm pe El ca exemplu. Că El s-a dat pe sine și a zis, luați exemplu de la mine, a zis Domnul Iisus, că sunt blând și smerit. Și tot timpul trebuie să ne uităm la cine este El, cât e de minunat și cât suntem noi de mici și fără putere dacă suntem fără El. Așadar, oricine vrea să laude pe Domnul, să laude pe Domnul, ăsta e gândul meu bun, dar să-i dea Lui toată gloria. Și indiferent de unde îi dăm glorie, că îi dăm glorie de pe scenă sau de pe un pat de boală sau din vale sau de pe vârf de munte, El va veni dacă îl chem cu toată inima în mijlocul nevoii tale. Și da, asta vreau să zic și ascultătorilor noștri care ne aud astăzi și indiferent prin ce trecem, când îl chemăm pe Dumnezeu cu toată inima și strigăm la El și renunțăm la noi înșine, spunându-i că El este vrednic, El este mare, El vine. Atunci când îi strigăm numele, de fapt îi facem un loc la noi în casă. Și cred că locul din care trebuie să începem e casa noastră. La biserică, în comunitate, doar cumva experimentăm la nivel de casă mai mare. Dar până nu începem în casa noastră mică, lauda, cred că lucrurile nu pot fi la fel de frumoase. Încă de fapt în biserică mergem și punem butucul nostru arzând acolo la foc. Și dacă mulți butuci care ard la un foc mare, dai seama ce frumos arde în mintea lui Dumnezeu jertfa. Dar dacă tu vii cu butucul tău neaprins, nu are cum să se înalțe o jertfă. De asta nu e bine să venim cu butucul neaprins de acasă. Vină cu el de acasă aprins. Asta înseamnă, de fapt, să trăim frumos cu Dumnezeu și să nu-L luăm pe Dumnezeu ca Dumnezeu de duminică, ci să luăm pe Dumnezeu să fie Dumnezeul nostru în fiecare zi. E minunat cu Domnul. Așa este. Mulțumim foarte mult, Michi, pentru toate cuvintele tale, tot ce ne-ai spus, încurajări și Domnul să continue să vă folosească, să strălucească prin voi și să atingă cât mai mulți oameni care au nevoie de Hristos. Mulțumesc și eu, dragă Anca, mulțumesc că te-ai gândit la mine, la noi, că faceți ceea ce faceți, că continuați cu ardoare chemarea asta de a-L vesti pe Dumnezeu, de a-L onora pe Dumnezeu prin slujirea voastră. E nevoie de tot mai mulți oameni care să strige cuvântul lui Dumnezeu și bunătatea lui Dumnezeu, uite așa, în țara noastră. Și de asemenea vreau să vă binecuvântez pentru ceea ce faceți și Dumnezeu să vă păstreze, Dumnezeu să vă țină în lucrarea aceasta și să vă crească, să vă dea tot timpul inspirație în slujirea voastră. Sunteți o binecuvântare.